Ce vrei să spun? Ce vrei să spun? Cred că acum ești pregătit în sfârșit să stăm de vorbă. Unde e Maria? Am ascuns-o. Unde ai ascuns-o? A meritat? Merită. De ce ai făcut-o? Pentru bani. Pentru putere. Mi-a fost frică să mor sărac. Mi-e frică de sărăcie, Cosmin. Și a meritat? Știind că o să se sfârșească așa? Asta nu era în plan. Auzi, boss. Când ai început totul? De când am intrat în sistem. De atunci. Foarte tare. Am aflat. Fiecare minut. Și tocmai din cauza că am ajuns aici. Gata, lasă-l. Lasă-l, am spus. Gata! Gata, am spus. Ce bune. Pune țigă, tușine. De țigă, da? Da, mă, pune. Mă, auzi. Ce faci, Sufi? Plângi? Nu, nu, e de la ceapă. Da, sigur. Curăț cartofi și spui că e de la ceapă, nu? Și ce? N-am voie să plâng pentru fata mea? Pentru Maria? Dacă i-a făcut ăla ceva. Ce-a pățit Maria? Ah. Zii, ce-a pățit Maria? Care e aia? Cine se... Aia. Sofie, dacă nu spui, eu nu pot să te ajut cu nimic. Nici nu pot să mă ajut cu nimic, Vlade. Dar tu? Eu ce? Ce mai știi de taică tu? Ce treabă are tata? Nu vorbeam de tata, vorbeam de altceva. Te întrebam și eu așa. Nu știi răspunsul. Cu tata mă văd din joi în Paște și Paștele vine când sun eu. Ai dreptate, dragul, iartă-mă. Da. Tu ești bine? Da, sunt bine. Sunt bine. Uite, fac orice, numai să pot să... Lasă-mă să te ajut. Te rog eu. N-ai cu ce să mă ajut, dar n-ai cu ce să mă ajut. Mulțumesc. Vreau să merg cu tine în Germania și vreau să te întreb dacă ești de acord. Mama. Nu e cazul.
Ai și tu problemele tale? Ai școala? Codruț? Nu, chiar, din punctul meu de vedere, nu e nicio problemă. Cum, ci înțeleg și cred că ar fi o idee bună să fie cineva din familia. Codruț, nu cred că mă înțeleg și mai ales în situația asta. Mama, păi eu dacă vin cu tine, o să te ajut cu fetițele, o să pot să-ți fac, nu știu, treburile casei în locul tău. Mama, hai să vorbim despre asta acasă, da? Avem timp destul. Când avem timp? Hai să vorbim mai bine aici. Păi nu, serios, de ce nu vrei să... Irina, astăzi am avut o zi destul de grea. Nu crezi? Mai discutăm, te rog. Îmi promiți că măcar o să te gândești la lucrul ăsta? Îți promit. Serios? Putem mânca? Da, hai să mânc. Da, putem mânca. Haide, mă, zi. Te grăbești? Da, mă grăbesc. Zi. Nu mergem în birou? Nu mergem în niciun birou, spune odată. Nu înțeleg de ce ești așa nepoliticoasă, tu m-ai chemat. Da, eu te-am chemat pentru că ieri când ai venit m-ai făcut foarte curioasă. Acum spune! Ok, am venit să-ți spun că ce ți s-a întâmplat ție toamna trecută e mai nimic față de ce ar putea să se întâmple acum. Adică ce vrei să spui, mă, nenorocitule? Mă ameninți sau... Nu înțeleg. Nu, nu. Apropo, ce mai face soțul tău? Care mai e starea de spirit, așa cum... Bă, dar ce te interesează pe tine ce face soțul meu, mă? Ești nesimțit sau ce ai? Ia, gata, mă, clas, bă! Gata cu vorba! Să înceapă paranghelia ce era cu... Să căște ceva bun la burnicat, bem pentru domnișoara mireasă și pentru genericul Rodio, bagă făr! Marșul, ce marș acum? Păi marșul să cântă coro. Lasă-l, dracu, de marș, cântă ceva pentru state, că e dezbărut pe unde o fie la acum. Lasă-l, că nu încep acum cu cântările, fă ce fac până la noapte. E, dar, dracii, să dea, da, așa începă. Păi da, la state, păi să dea Dumnezeu sănătate pe unde o fie la acum. Și să-i trăiască nevasta, că e tare cinstită și bună și tare de tot. Să și l-așteaptă, da. Fără număr, hai băieții! Uite, toate sunt puterea ta și-ai da oricât doar să mă poți avea. Ești bogat și lumea e a ta. Dacă m-aș da ție pe toate le-aș avea. 1, 2, 3 și mă-te. De, opa! Să rămână Madan la flam! Bună, fetelor! Nea Manole! Casă de piatră! Bă, asta e Barcelona? Haoleu, să moară mânsă! Bă, de ăsta rătă într-un mare fel mâncățești! Numai văluri și bleduri și... Băi, da, bă, că dacă nu ne faci cu ulcica după casă să ne găsim și noi, bărbați mișto, toate proastele astea îți găsește bărbați mișto! Unde vezi tu pe Venus mișto? Tu nu vezi cum arată? E, nu e, are panul grupă, e. Ei, și ce fa, da, sentimentul? Lasă, trebuie să sentiment, că nu te, nu-ți dă de mâncare. Te lasă, că e portan și ăsta. Haide, bă, gata, terminați atâta, că numai bănul. Nu mă fă să ne așeze. Așa e, fără dragoste, nu se poate, fă. Să-ți văd în gura acum. Lasă, mai bine. Hai, fă, lasă, nu răspunde. Auzi, ție ți-a zis cineva că ești proastă? Păi prost ești tu, mă. Atunci ce spun eu, ești proastă, proastă rău. Gigi Dumbrava are mari probleme. Mari de tot. Eu nu te ascult. Păi băieții ăia buni, prietenii lui, care au fost și la pseudo-nunta ta asta toamnă. Uh-huh. Uh-huh. Cam toți acum sunt pe la pârnaie. Stai puțin și eu ce să înțeleg din asta? Că Gigi al meu putea să meargă la pușcărie sau ce? Cam asta ar trebui să înțelegi. Nu se știe niciodată. Că și el e băgat până în gât în treaba asta.
Așa. Și tu, ca bunul samaritean și credincios ce ești, ai venit să-mi spui, nu? Nu, am venit fiindcă țin la tine. Că tot mă întrebai de ce am venit aici. Da, mă, ții la mine. Și cum ții tu la mine? Păi, Flori, eu sunt singur. Foarte singur. Și m-am gândit că singura femeie din lume pe care aș putea să o iubesc ești tu. Scuze-mă că zic, dar este cea mai patetică replică care am auzit-o vreodată în viața mea. De unde ai luat-o? De pe net? Flori, Gigi are mari probleme și o să intre la apă. Bun, m-am înțeles. Și care e problema ta? Hei, din momentul ăla noi putem să fim fericiți. Ia, și cum te-ai gândit tu ca să facem? Păi e simplu. Iei tot ce poți de la el. Așa? Și vii la mine. Unde mergi? Unde, unde vrei tu, în lumea largă. Eu vorbesc serios. Aoleu. Scuze-mi că zic, dar ai căzut în cap când erai mic? Serghei! Da, state, lasă! Serghei! Serghei-ule, te rog eu frumos, pentru mâine am o haină mai groasă pentru fanta asta, ca să mi fie fric. Nu e nevoie, ea mai rămâne. Iată, n-ai înțeles nimic. Și dacă eu pun toată țigănia pe tine, n-o să fie bine deloc de tine, așa că mai gândește-te. Bă, state, zice, nu? Bă, dacă nu eram pe teritoriul României, acum era întins, liniștit, cu pământ în gură. Să fii pregătit pentru plecare. Când, la ce oră plecăm? Oricând. Surpriză! Măi, dragă Manole! Ia uite, bravo! La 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 la. Marinește-te usuci, mai dragă Manole, de fapt așa era. Ca pâinea ca românici, mai dragă Manole. Ia-o-s! Și ca vinul care-l bei, mai dragă Manole. Că n-ai fuga să mă iei, mai dragă Manole. Bravo, bravo! Thank you.
Să trăiască, mă!